Salutare tuturor și bine v-am regăsit la un nou clip. Wow, zic asta după aproape 2 ani în care am lipsit. Ei bine, probabil mulți vă întrebați unde ai fost, probabil mulți nici măcar nu mai știți cine sunt. Ei bine, eu sunt Nightwear, să zic așa. Eu sunt băiatul care dădea conturile acelea de Fortnite la sfârșit de 2018, început de 2019, băiatul care făcea custom-uri în 2019 aprilie, dacă nu mă înșel. Da, vreau să vă spun că am revenit. Acum știu că probabil aveți foarte multe întrebări, de-aia nici nu o să răspund la toate aceste întrebări pe clipul acesta. În schimb, eu o să fac un live stream probabil astăzi sau mâine în care vreau să vă clarific la cât mai mulți ce s-a întâmplat. E bine, dacă probabil vă întrebați unde am lipsit toată această perioadă, pentru cei care nu știu, canalul meu a fost hackuit pe data de 21 iunie parcă 2019, ceva de genul, și n-a fost hackuit pentru că chiar mi l-a hackuit cineva, a fost hackuit pentru că am fost eu foarte prost. Nu vreau să vă dau prea multe detalii în acest clip, ideea e că mi-a luat un rus clipul. Mulți dintre voi ați observat chestia asta, toate videoclipurile de pe canal au fost șterse. Dacă o să ne ducem aici la conținutul de pe canalul acesta, o să vedeți că hackerul a postat diferite filme care toate au primit strike, deci eu am primit undeva, nu știu cât să vă zic, deci am primit undeva pe la vreo 70 de strike-uri pe acest canal și pe acel motiv canalul a fost desfințat, pentru că rusul ăsta a început să pună diferite filme. Aba nu, 35 de strike-uri, 35. Primit 30 de strike-uri pentru că canalul meu a fost furat, eu nu am mai avut acces la el și a durat un an jumate să-l pot să recuperez. Bine, eu de fapt mi l-am recuperat în noiembrie 2019, complet, dar am fost leneș și abia pe 7 ianuarie fac și eu un clip despre chestia asta cu ce s-a întâmplat, acum era și normal. Da, deci am fost foarte prost, a fost vina mea. Da, deci canalul ăla, cum vă ziceam, că a primit 35 de strike-uri. Ideea e că procesul ăsta de recuperare a durat foarte mult dintr-un motiv, că acest canal eu niciodată n-am avut. Canalul acesta a fost un cont de brandă. Nu știu dacă voi știți ce este ăla, un cont de brandă, dar tu pe YouTube poți să-ți faci mai multe canale pe același e-mail. Ei bine, canalele alea se numesc canale de brandă, da? Nu este recomandat să faci chestia asta din cauza, da, pe motive de securitate, evident. Dar pentru că, eu când mi-am creat canalul ăsta de YouTube aveam vreo 90 ani, ceva de genul, n-am știut ce e brand account, am văzut doar că poți să-ți faci două canale pe un singur e-mail și am zis, mamă, două canale pe un singur e-mail, mamă, dacă îmi fac asta să vezi ce șmecheri sunt. Dar nu m-am gândit cât de mult o să am de suferit chestia asta peste vreo 4 ani. Bine, peste vreo 4 ani nu m-am gândit că o să realizez multe chestii, dar asta e partea a doua. Da, ideea e că canalele astea de brandă se recuperează foarte greu, de-aia a durat acest proces un an jumate și probabil unii o să ziceți că bă, înțeleg că se recuperează greu, dar chiar așa un an jumate, adică nu se putea realiza chestia asta mai repede. Ei bine, nu s-a putut realiza chestia asta mai repede și din vina mea și din vina celor de la YouTube, pentru că imediat după ce mi s-a furat canalul am intrat în conversație cu ei și au zis că pur și simplu nu înțeleg care e faza. Ei credeau că mi-a fost hackuit e-mailul practic și îmi ziceau cum să recuperez acest e-mail. În decursul anului 2019 și anului 2020 m-am interesat foarte mult, am citit o grămadă de politici de la YouTube, am intrat în conversație foarte mult cu ei, am vrut să descoper foarte multe chestii și credeți-mă că am aflat foarte multe chestii interesante de care o să vreau să vorbesc, dar nu în clipul ăsta, o să fac eu eventuale clipuri viitoare. Băieții ăștia de la YouTube credeau că e-mailul meu mi-a fost hackuit, nu contul meu de brandă. Contul de brandă al tău, dacă este hackuit, acel hacker poate să schimbe ID-ul canalului sau ceva de genul, să nu mai ai acces deloc la el. Practic contul tău să ți-l fure cu totul. Îți fură și deci îți fură practic tot contul, pentru că tu chiar dacă ai e-mail-ul, tu n-ai acces la contul respectiv, efectiv, ceva de genul funcționează. N-am înțeles foarte bine care e treaba, de-aia și i-am contactat recent pe băieții de la YouTube din ce în ce mai mult pentru a afla cum funcționează chestia asta și am început să aflu destul de multe chestii și credeți-mă că treaba e mult mai groasă față de cum credeam eu. YouTube e o platformă mult mai complexă față de ce crede lumea. 2019, după ce mi-a fost hackuit canalul în iunie, n-am mai putut să fac absolut
nimica cu băieții de la YouTube, fiecare îmi trimiteau aceeași chestie, că canalul nu mai poate fi recuperat, că foarte multe prostii. Și eu tot am încercat și în 2020, am încercat că poate mai există o speranță. Până în octombrie cred că era, când eram într-o oră de asta online așa și mă plictiseam foarte mult. În ora online am rezolvat efectiv. A fost ziua de dinainte de ora online, a fost într-o joi din octombrie, nu mai știu exact care era data, și m-am gândit, hai să-i mai contactez o dată pe ăștia de la YouTube și să le zic clar care e problema mea. Nu să-i las pe ei să interpreteze, să iau eu cuvânt, să nu mai fiu așa, să mă lase ei condus de ei, să le pun mai multe întrebări. Și chestia asta a funcționat, să zic așa, și am întrebat cred că era o fată de acolo de la YouTube, am întrebat-o dacă mă poate ajuta cu recuperarea unui canal de brandă, i-am specificat chestia asta mai vechi și a zis că da. Am zis că ok, ne auzim mâine, eram foarte fericit că puteam în sfârșit să-mi recuperez canalul. După următoarea zi am contactat pe băieții de la YouTube și mi-au zis că da, se poate, îmi trebuie URL-ul canalului, data în care a fost hackuit, cum a fost hackuit și mai multe chestii. A trebuit eu să stau vreo oră, două să le dau toate aceste detalii, motivul pentru care a fost hackuit și tot felul de chestii. Și după următoarea zi am primit un e-mail de la băieții de la YouTube că procesul a început, că mi-au atașat din nou canalul și că toate clipurile vor fi înapoi pe canalul tău. Deci mă simțeam foarte fericit pentru chestia asta. N-aveți idee. În primul rând îmi recuperasem canalul, voiam să văd, mai a abonat cineva la canalul ăsta, nu mai e, ce s-a întâmplat cu el. Și da, deci după ce mi-am recuperat canalul, am început să mai pe el, Mărlanu, hackerul, își pusese el la generarea de bani să-i vină lui banii și a pus contul lui de AdSense în loc să lase așa cum era. Deci Mărlanu efectiv și-a pus contul lui de AdSense ca să-i vină lui bani, înțelegeți? Bun, au scos toate aceste, l-a dat afară pe hacker, i-a dat afară absolut tot. În schimb, pe o problemă pe care chiar am insistat cu ei este să-mi recuperez clipurile. Mă interesau mai mult clipurile de pe canalul acesta față de canalul propriu zis, pentru că clipurile, știți voi, eu pe canalul acesta aveam clipuri din 2015, 2016, 2017, clipuri care erau foarte nostalgice pentru mine și chiar vreau să le mai revăd odată. Mi-au zis băieții că tot ce s-a putut restaura a fost restaurat. Cel mai probabil hackerul a șters clipurile mele, pentru că nu știu cum să vă zic, nu era hacker de la de keylogger care doar îți pune videoclipurile pe privat și își rulează el site-ul cu how to win 10 bitcoin, mare giveaway, ce face Elon Musk, că dă 10 bitcoin dacă intri pe un site și spui datele cardului. Nu era un schem, de la era un schem mult mai penibil pe care mi l-a luat. Am văzut că mi-au zis băieții că clipurile nu se mai pot recupera și am întrebat, pe bune, am muncit mult la ele și au zis că ar mai fi o metodă în care eu le trimit clipurile de la linkurile de la fiecare clip. Linkuri de acum 2-3 ani. Ce să fac? Eu mi-am reinstalat Windows-ul de 2 ori în ăștia 2 ani. Ziceam, ce linkuri? Mi-am șters toate linkurile, hai să văd. Mi-au trimis ei acolo o pagină de unde aș fi putut să iau niște linkuri, chiar m-a ajutat mult pagina aia. Mulți m-ați mai întrebat unii de ce nu mai am serverul de Discord. De bine, serverul de Discord, cum să vă zic eu, în anii ăștia hate-ul a crescut foarte mult, înțelegeți voi? Hate-ul a crescut și foarte multă lume, deja se plictise de mine, hate-ul începea să crească, deși eu nu făceam nimica. Înțelegi? Eu eram politicos cu toată lumea și mă gândeam, de ce hate-ul crește? O să răspund imediat și la întrebarea asta. Și bine, a fost un băiat pe Discord care avea helper și mi-a dat kick la tot serverul, efectiv. La 3 dimineața a dat kick la absolut tot serverul și de la 1000 de persoane care erau pe server s-a ajuns la 0. Ei bine, atunci chiar că toată lumea a uitat de mine. Chestia asta s-a întâmplat fix cu o zi înainte ca canalul meu să fie hackuit. Vă imaginați și voi. Așa, rămăsese la chestia cu linkurile, că îmi ziceau ei să fac rost de niște linkuri. Cred că am stat vreo 5 ore să le trimit peste 500 de linkuri de la clipuri de ale mele și clipuri străine, că nu știam exact care erau care, că la unele scria unavailable, la unele scria delete și le-am luat pe fiecare, să zic așa. Și mi-au zis băieții că apreciem că te-ai străduit să ne trimiți link-uri timp de 5 ore și că ți-ai luat 5 ore din timpul tău personal să trimiți link-urile, dar știi tu, nu se mai poate face nimic. Asta a fost.
Vedeți și voi, pe 1 iulie, 2 iulie, uite, pe 1 iulie a început să posteze hackerul filmele lui și pe 2 iulie deja și-a luat strike. Da, v-am răspuns la majoritatea dintre întrebări, acum să vă răspund la o întrebare, la o chestie esențială, să zic așa. Ei bine, de ce Nightwear V2? De ce nu mai e Nightwear simplu, să zic așa? Ei bine, pentru cei care nu știu, eu imediat după ce am fost security mi-am făcut un alt canal. Mulți, cam 5% din abonații mei de pe acest canal au găsit și acel canal. 95% nu l-ați găsit, îmi pare rău băieți, dar aveam așteptări mai mari de la voi. Nu știu, mă așteptam să fiți mai interesați, să zic așa, de mine, mai ales că eu pe canalul acesta aveam multe persoane pe live, indiferent de câți abonați aveam și mai multe chestii. Pentru cei care nu știu, acesta este noul meu canal, mă rog, noul, a fost creat atunci, în vara anului 2019 și de atunci am început să postez. Ăsta este canalul meu pe care eu l-am gestionat până acum, vedeți că am și membri, am 4450 de abonați, mult mai mult față de cât aveam pe canalul vechi. Am o problemă recent cu niște strike-uri, strike-urile au fost în creștere pentru că, nu știu, eu pe canalul ăsta nu am mai fost family friend, eu am vrut să schimb ceva, adică pierderea acelui canal m-a schimbat foarte mult pe mine însumi m-a schimbat foarte mult pierderea acestui canal și am început să fiu mult mai dur cu oamenii. Înțelegeți? Voi am început să fiu mult mai dur și vedeți că chestia asta mi-a adus un beneficiu, să zic așa. În același timp și hate-ul a crescut pentru că eu fiind mult mai dur cu oamenii, na, e drama mai mare, mai mulți oameni vin să vadă, dar în același timp mai mulți oameni își dau cu părerea, devii din ce în ce mai controversat și chestia asta nu e bună în același timp. Oricum, ce pot să zic este că am învățat foarte multe chestii despre scamuri anul ăsta, pentru că eu în acești ani am devenit mult mai bun, am ajutat mulți abonați pe gratis, am ajutat, i-am făcut build-ul unui abonat timp de 3 ore am stat pe gratis, tot a fost pe gratis, deci m-am schimbat și eu ca persoană, am devenit mai bun față de cum eram. Asta zic eu, acum haterii cred că o să aibă altă impresie. Pe canalul acesta o duc bine din punct de vedere a monetizării, să zic așa. Pe canalul ăsta, în schimb, ideea e că nu mai am așa mare activitate cum aveam pe canalul V, pentru că eu pe canalul acesta postez chestii mai diversificate. Dar nu mai am activitatea pe care nu mai vin oamenii să mă urmărească pe mine propriu zi, știi? Și asta m-a afectat foarte mult și chestia asta m-a făcut să revin și la canalul ăsta Nightwear V2. Practic eu de-aia am început să mi recuperez pentru că vedeam că nu mai am activitate pe canalul mare. Dar na, dacă vreți să vedeți ce clipuri am postat în tot timpul ăsta în care am lipsit, puteți să vedeți de aici. Ăsta a fost primul live făcut după ce contul meu mi-a fost spart. După am postat un clip foarte important, dar este și salvat pe canalul meu. Cum au reușit rușii să înfure canalul, o să vă las un link în descriere și probabil o să-l arăt aici și pe ecran cum au reușit rușii să înfure canalul. Vă recomand să vă uitați la el dacă vreți să vă puneți în temă, să zic așa, și ca să-mi puneți întrebări relevante pe live stream-ul pe care o să-l fac mâine sau astăzi, văd eu. Diferența pe canalul acesta este că eu am clipuri foarte populare. Uite, vedeți, 180.000, 60.000 clipuri mai populare. Problema e că nu sunt cu mine. Adică cel mai popular clip cu mine este ăsta, cu 14.000, în care am făcut un tutorial care nu mai merge. YouTube m-a scos din programul de parteneriat al lor. Ce înseamnă chestia asta? Nu pe canalul ăsta, pe canalul secundar. Eu după ce mi-am recuperat, ca să vedeți cât de mărlați sunt ăștia de la YouTube, eu după ce mi-am recuperat canalul de YouTube, am reușit să intru din nou în parteneriatul de la YouTube, da? Că am fost dat afară. Am fost dat afară pentru că mi s-a închis canalul, da? Acum că l-am recuperat, am reușit să intru înapoi în el. Ce înseamnă programul de parteneriat YouTube? Adică monetizare, tot ce ține de bani, venituri, reclame, absolut tot. Și am fost dat afară pe motiv că n-am încărcat niciun clip și că e conținutul refolosit. Stați cu partea mea, deci... Bun, după cum vedeți aici, ci că au examinat băieții canalul și mi-au zis că este conținut refolosit. Eu nu am deloc conținut pe canal și îmi zic că este refolosit. Și m-au dat afară din parteneria că, nu știu, orică n-am încărcat niciun clip, adică a fost ceva genul, bă, ți-am recuperat canalul, postează clipuri, hai, postează că te dăm afară, știi? Și chiar asta s-a întâmplat. Ideea e de ce m-a afectat pe mine chestia asta foarte mult, pentru că eu vorbisem cu ei să-mi dea membri și pe canalul secundar și mai dura câteva zile și mi-i dădeau, dar m-au dat afară până să-mi dea membri, mi-au dat un șut în curs, să zic așa. Problema cea mai mare este că eu, ca să intru înapoi în acest program
de la YouTube, trebuie să am 4000 de ore vizualizate într-un an, adică eu trebuie să fac 50.000 de vizualizări peste noapte la clipurile mele. Ceea ce nu știu dacă se va întâmpla, nici măcar nu știu câte vizualizări o să aibă clipul ăsta, nici măcar nu știu dacă se mai uită cineva până aici, nici măcar nu știu nimica momentan. La revedere, ce pot să zic, ne auzim băieți.